Stau înțeluit în fața ta, să poată merge pe picioare. Casa mea, și sigur de inima, să stau cu familia mea. Eu la toată lumea sunt puțin, ăsta cu sfântul control. Mai tare, eu la toată lumea sunt puțin, Doamne, ăsta cu sfântul control. Bucură și culori de bine, eu la toată lumea spune, ăsta a fost ultimul drum. Îmi vorbesc de la ginichi, nu este o culoare sumedit. Floarea pământului florește și sună și putrezește. Când putrezește așa de stare, simte inima mă doare. Doamne, simte inima mă doare. Să mor din seara. Doamne, la 3 zile să vin iară, să văd cine mă iubește și cine mă dușmanește ține. Atâta oameni nespuse, atâta oameni netrăite. M-am grăbit la citit, mai cu părăsit la bine. Până până mânare, să vă sărbăt prime mare, să vă sărbăt prime mare. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta. Rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!
miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletului, adu Dumnezeu suraj, negrijit, nespovedit, fără lumânare, și pentru ca să-i se ierte lui toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul său, unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu și iertarea păcatelor sale de la Hristos Împăratul, Cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem. Doamne, Doamne, miluiește! Tu ești învierea și viața și odihna, a dormit robului tău suraj, negrijit, nespovedit, fără lumânare, Hristoase Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să-l ierte, Dumnezeu să-l odihnească. Mai stânga! La Părintele Făruș, la Părintele Cular. S-a schimbat și noastră biserica, a trebuit să arată frumos. Da.
Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor sale, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte. Dați-mă în spate copiii. Și Dumnezeul nostru să cerem. De Doamne, Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna dormitorului Tău suraș, negrijit, nespovedit, fără lumânare. Hristoase Dumnezeul nostru și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Am mare rugăminte la dumneavoastră. Opa! Am mare rugăminte la dumneavoastră. Telefoanele să le aveți date pe silențios. Nu vreau să văd în cimitir călcând peste morminte. Vă rog din suflet. Și cei care intrați la slujbă, vă rog frumos să păstrați liniștea. Da? Capacul de la coșciug și cu florile urcă mașina sus și duceți la mormânt, iar cu surajele luați cu tot ce este deasupra, da? Nu-l desfaceți până când nu ajungem după ce faceți slujba la mormânt. Da? Mulțumesc frumos pentru înțelegere. Da, Virgil. Virgil, că acolo și Вышел к тебе, выпустил его к тебе. Gata,
Gata, cu care-i bani? Șorul, Gata, cu care-i șorul. Nu mai mergi. N-are loc. Ce mai joc? N-are loc. Ce mai joc? Țineți bine, bă, să nu... Țineți bine și noi. De mașină mai față. Băi, aude, Tigure. Bă, lasă mai jos acolo, mă! Fața mai jos, da, fața mai jos! Sunt tele, de club. Palal, fața sus, fața sus. Tu baza. E ușorul lui. Radara, odini, i fața opre. Ăsta e tele, pură tele. Nu crede. Paral, mă, dați mișto. Apoi partea. Ridică o ți-a luat bine, dați-mi mai sus, tu ai buldeză. O să cum ajung singur, ridică, nu mai ridici. E deschisă! Oprea, după aia am mâncat de stele pe cură. N-ai șansă. Care-ți telefon? Știam că e de la dumneavoastră. Atenție, doamnă! Ce-i marcat acolo? Nu ți-au dat în față? Hai pe acolo! Ce-i marcat? Nu lăsa așa! Hai în față, pușine! Dacă e înghesuială, trebuie să aibă grijă, suntem la biserică. Da. Nu la cadea, luat așa. Merge mai încolo, dați-vă mai în pe dreapta. Mai în față, nu, da.
puțin mai spre stânga. Între stânga. Mai în față un pic. Mai în față. Vă rog frumos să nu târâți pe jos pe... Ia vedeți părințele acolo. Rugămintea mea este să-l îndreptați, uitați puțin la mine, îndreptați puțin spre dumneavoastră. Ia lasă-l De acolo, spre poate să puțin. Părinție, după ce s-a venit dumneavoastră, ce s-a venit, după aceea chemăm ce îi aparține, care foarte foarte neam. Exact. Trei căpețele? Două căpețele? Ne-a dat, dați-mi și eu o lumânare, vă rog frumos, ne-a dat. O luminare, da, părințele, poftim? Aici, pe lângă. Dicta treaba. Ușor. Numai așa ne înțeleg. V-aș ruga în 5 minute familia să fie aici ca să puteți să începeți slujba, da? Lăsați, părințele, lăsați-mă puțin vorbesc mai tare, că mi-e nevoie de chiar nu înțeleg. Așa sunt toți bine. S-au terminat numărele? Gata, hai. Atât, ăsta. Pot acum să chem și aparțin? Da, cheamă familia. Mai vie cineva aici să mai țină o lumânare. Cineva din familie să mai vină acolo să mai țină o lumânare. Am înțeles, nu e nici fără problemă, dar să mai fie. Rămâneți trei pe o parte, ascultați-mă puțin, vă rog frumos. Știu că vă e greu, dar stați-mă 2 secunde atât. Trei pe o parte, trei pe o parte, da? Am înțeles. Ați filmat și sâmbătă acolo. Gata, mulțumesc frumos, începem, da? Domnule, să aducem ție, Hristoase, Dumnezeu nostru, întâlniros de bună mireasă duhovnicească, pe care, primind într-un jertfănicul tău cel mai presus de ceruri, trimite-ne nouă harul prea Sfântului tău Duh. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 aleluia. Cela ce prin adâncul înțelepciune, cu iubirea de oameni toate le divenități, și ceea ce este de folos tuturor le dăruiești. Bunule ziditorule, fă odină, Doamne, sufletului adormitului robului tău, că pe tine te-a făcut, de făcătorul și ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe tine zile mate avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care l-ai născut, născătoare de Dumnezeu nenutită, a credincioșilor mântuire. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Ceata Sfinților, a aflat izvorul vieții și ușa raiului, să aflu și eu calea prin pocăință. Eu sunt toaia cea pierdută, cheamă-mă Mântuitorule și mă mântuiește. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Cei ce pe mielul lui Dumnezeu i-ați mărturisit și-ați fost juniați ca niște miei, fiind mutat la viața cea neîmbătrânitoare și purea venea Sfinților, aceluia cu dinatizul ucenicilor, vă rugați să ne trăiască nouă de legarea datoriilor. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Cei ce ați umblat pe calea cea strântă și cu chinuri, toți care în viață crucea ca jugul l-ați luat, și mie ați urmat cu credință, venite luați darurile care am gătit vouă și cu numile cere. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Chipul slavei Tale cele îndegăită sunt, măcar
băgați de punerile păcatelor. Miluiește zidirea ta să spune și o crățește cu durerea ta și moștenea cea de dăruiește, făcându-mă pe mine iar și te raiul lui. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Odihnește, Dumnezeule, pe robii Tău, robul Tău și l-așează în rai, unde cetele Sfinților, Doamne, și drepții ca luminătorii strălucesc. Pe adormitul robul Tău odihnește-l, trecându-lui toate greșalele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe o Dumnezeu întregul cu dreaptă credință să o lăudăm, strigând Sfânt ești Părinte fără de început, Fiule cel împreună fără de început și Duhul cel Dumnezeu luminează pe noi care cu credință slujim ție cine scoate tună din focul cel veșnic și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, curată ce ai născut pe Dumnezeu, cu truși pe mântuirea tuturor, că neamul luminesc afla mântuire prin tine și noi să aflăm în raiul născător Dumnezeu, curată și binecuvântată. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru odihna sufletului iar Dumnezeu suraj, negrijit, nespovedit, fără lumânare, și pentru ca să îi se întelui toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Domnul Dumnezeu să așeze sufletul său unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor sale de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cere. Dă, Doamne, Doamne, miluiește! Că trăiești învierea și viața și odihna, adormitul robului tău suraj, negrijit, nespovedit, fără lumânare, Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu este sfânt precum Tu, Doamne, Dumnezeul meu, care a înălțat fruntea credincioșilor Tăi, bunule, și ne-ai întărit pe noi pe piatra mărturisirii Tale. Cu adevărat de tot sunt toate și viața aceasta este umbră și vis, că îndește se turbură tot pământul, precum a zis Scriptura, când dobândim lumea, atunci îngroapă-ne să rășluim, unde împreună sunt părații și săracii. Pentru aceasta, Hristos Dumnezeule, pe robul Tău acesta a mutat de la noi rădănește ca un iubitor de oameni. Marea vieții văzând-o înălțând de sus de viforul ispitelor, la limanul cel către linistric alergând către Tine, Doamne, scoate din stricăciunii viața mea mult milostive. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului Tău, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, și viață fără de sfârșit. Tu singur ești fără de moarte, cei ce ai făcut de zi pe om, iar noi, pământe din pământ, suntem din acea pământ vom merge. Precum ai vorbit cei ce mai zis și ne-ai zis, pământ ești pământ de merge, unde toți pământenii mergem. Făcând tu de după aia cântare, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletul
Dumnezeu al vedea nu este cu putință oamenilor, spre care nu putează căuta oștile îngerești, iar prin tine prea curată s-a dat oamenilor cuvântul întrupat, pe care slăvindu-l cu oștile cerești pe tine te fericim. Într-o părăția ta când vei veni, pomenește-ne pe noi, Doamne. Fericiți cei săraci cu Duhul, că acelora este împărăția cerurilor. Fericiți cei ce plâng, că aceia se vor mângâia. Fericiți cei plâng, că aceia vor moșteni pământul. Fericiți cei flămânzi și însetați de dreptate, că aceia se vor sătura. Fericiți cei milostivi, că aceia se vor milui. Fericiți cei curați cu inima, că aceia vor vedea Dumnezeu. Fericiți făcători de pace, că aceia Dumnezeu se vor chema. Fericiți cei prigoniți pentru dreptate, că acelor este împărăția cerurilor. Fericiți veți fi când în pricinea mea vă rog că îi vor prigoni pe voi și înviți-vă zice tot cuvântul rău împotriva voastră. Bucurați-vă și vă înveseliți, că plata voastră multă este în cer. Înțelepciune drept să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului tău, fericit este calea în care mergească suflete, că s-a gătit ție loc de odihnă. Către tine, Doamne, voi striga. Înțelepciune. Din epistola întâi către Tesalonici și a Sfântului Apostol Pavel, citire. Fraților, despre cei ce au dormit nu voi să fiți îndeștiință, ca să nu vă înființați ca cei care nu nădejde. Pentru că de credem că Iisus a murit și a înviat, tot așa credem că Dumnezeu pe cei a dormit întru Iisus îi va duce împreună cu El. Căci aceasta vă spunem după cuvântul Domnului, că noi cei vii care vom fi rămas până la venirea Domnului, vom lua înainte celor adormiți. Pentru că întru Domnului, întru poruncă la glasul aranghelului și într-o trâmbița lui Dumnezeu se va pogorî din cer și cei morți într-o Hristos vor învia întâi. După aceea noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți împreună cu ei în nori ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh. Și așa pururea cu Domnul vom fi. Pace ție, cinstite cititorule, Și Duhului vostru, preacucenice Părinte, aleluia, aleluia, aleluia. Fericit este și pe care l-ai ales și l-ai primit, Doamne. să vă rog să îngenunchiați, dar să aveți grijă la mână, să nu picați pe jos și să nu vă dați foc. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie, cea de la Sfântul Apostol. Ne-a dat închide ușa, te rog frumos, la intrare. Și Evanghelist Ioan, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte.
Zisa Domnul către iudei care veniseră la dânsul, adevărat, adevărat zic vouă, cel ce ascultă cuvântul meu și crede în cel care m-a trimis pe mine, are viață veșnică și la judecată nu va veni, ci s-a mutat din moarte la viață. Adevărat, adevărat zic vouă că vine ceasul și acum este, când morții vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și care vor auzi vor învia. Căci precum Tatăl are viață în sine, așa i-a dat și Fiului să aibă viață în sine și i-a dat lui putere să facă judecată, pentru că este Fiul omului. Nu vă mirați de aceasta, căci vine ceasul în care toți cei din morminte vor auzi glasul Lui și vor ieși cei care au făcut cele bune spre învierea vieții, iar cei care au făcut cele rele spre învierea osândirii. Eu nu pot să fac de la mine nimic precum aud judec, dar judecata mea este dreaptă, pentru că nu caut voia mea, ci voia Tatălui meu, care m-a trimis. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce cu înțelepciunea ta și negrăită ai făcut pe om din țărână și întomindu după chipul și asemănarea ta l-ai împodobit cu împățișare și frumusețe ca pe o cinstită făptură cerească spre mărăția, strălucirea slavei și a împărăției tale. Dar el călcând cuvântul poruncii tale și nepăzind chipul tău de care l-am brâncit, pentru care răutatea să nu fie fără de moarte din iubire de oameni, ca un Dumnezeu al părinților noștri ai poruncit amestecului și împreunarea acesteia și aceste negrete legătura ta prin viața cea dumnezeiască să desfacă, să risipească, pentru ca sufletul să meargă acolo de unde ființă și-a luat, până la obștească înviere, iar trupul să se desfacă sub cele care a fost alcătuit. Pentru aceasta ție ne rugăm, Părintele ce fără început și l-a născut Fiului Tău și Preasfântului, cel de o ființă și de viață făcătorul Tău Duh, să nu îngădui, Doamne, ca făptura Ta aceasta să fie închisă de pieire, și trupul Său să desfacă tot cele care a fost alcătuit, iar sufletul Său să așeze în ceata drepților. Așa, Doamne Dumnezeul nostru, să biruiască în ce nesemănată și iubirea de oameni ce neasemănată. Și de a căzut răbătorul acesta suraj sub blestemul tatălui său, sau al maicii sale, sau sub blestemul său, de a amărât pe vreun preot și a luat de la dânsul legătură dezlegată, de a căzut în grea furisenie, de la arhiereu sau din nepăsare sau din nenevie, n-a dobândit iertare, iartă-l pe acesta primit să o rânduiește în corturile Sfinților. Așa, Doamne Dumnezeul nostru, care a dat Sfinții ucenici și apostoli această putere ca să dea iertare de păcate zicând, oricâte veți lega și le dezlega, să fie legate și dezlegate, și prin trânși și nouă neternicilor, din iubire nevrat de oameni, de și de putere dezleagă, Doamne, și pe adormitul Tău suraj, negrijit, nespovedit, fără numărare, de păcatul sufletesc și trupesc, să fie iertat în veacul de acum și în ce ceva să fie, pentru rugăciunile preacurate mai tare tuturor Sfinților Tăi. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne mult îndurate, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care a dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli cheile împărăției cerilor, iar după Sfânta Ta înviere, cea de-a treia zi, cu harul Tu a dăruit puterea de a lega și a dezlega păcate oamenilor ca să fie legate și în cer, câte de zi și pământ s-au legat, după așa să fie dezlegate și în cer, câte de zi și pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nesputarea de iubire de oameni, neevrenicii și pe nezmeriții și nevrenicii lovii Tăi să fim moștenitori aceleași preasfânt, dar și har, ca și noi de asemenea să legăm, să dezlegăm cel ce se întâmplă în poporul Tău. Însus, prea bunului Împărate, diminele zvenitul și ne venim cu slujitorul Tău. Iartă, Doamne, pe adormitul robul Tău suraj, negrijit, nespovedit, fără lumnare a dormit, și orice a greșit să viață ca un om și iartă lui câte a păcătuit cu cuvântul, sau cu lucrul, sau cu gândul, dezlegându-l și de legătura pusă în orice activă asupra lui, cu care însuși de mânie sau în altă pricine s-a legat pe sine, sau prin invidia și lucrarea diavolului, binevoiește prea bunule și mult îndurate ca sfântul să se dea cu Sfinții în viață profăție, iar trupul să de tine, luăm la groapă. Că binecuvântat și prea slăvit ești în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Domnul Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, care a dat Sfinții Tăi ucenici și apostoli Dumnezei și le porunci, ca să lege, să dezlege legăturile celor păcate, de păcatele celor căzuți, și de la dânsi asemenea și noi am primit putere să facem aceasta. Să te ierte pe tine, Fiul Duhovnicesc suraj, adormit, negrijit, nespovedit, fără lumânare,
de tot ce ai greșit în această viață ca un om, cu voie sau fără de voie, acum și pururea și în vecii vecilor. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ne rugăm pentru odihna sufletului atât Dumnezeu suraș, neglijit, nespovedit, fără lumânare, și pentru ca să-i se lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Acum Dumnezeu să așeze sufletul său unde drepții se odihnesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor sale, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru, să cerem. Doamne, Doamne, miluiește! Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeul Duhului și-a adus trupul care a cărcat moarte și pe diavol a surpat cel de lui viață în mitale. Însuși, Doamne, odihnește și sufletul adormitul robului Tău suraj, negreșit, nespovedit, fără lumânare, în loc luminat, în locul verdeanțelor de odihnă, de unde a fugit toată zvârlea, întristarea și suspinarea, și orice greșeală a săvârșit El cu cuvântul, cu lucrul sau cu gândul. Ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-L Dumnezeu să-L ierte. Dumnezeu să-L ierte! Primesc pe om care să fie viu, să nu greșească, numai Tu singur și fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna, a adormit robului Tău suraj, negrijit, nespovedit, fără lumânare, Hristoasă, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă înălțăm împreună cu Cel fără început al Tău, Părinte, cu Preasfântul și Bunul și de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Puneți mâna pe celălalt așa pe umăr, da? Pentru fericită adormire și veșnică odină, Doamne, a adormitul robului Tău suraj, negrijit, nespovedit, fără lumânare, și fă lui, Doamne, veșnică pomenire. Veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lui pomenire. Și fă lui, Doamne, veșnică pomenire. Veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lui pomenire. Pomenirea lui neam și neam se va face și fă lui, Doamne, veșnică pomenire. Veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lui pomenire. Dumnezeu să-L ierte, Dumnezeu să-L odihnească și Dumnezeu să-i primească. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Îndurerată familie și iubiți credincioși, iată pentru noi toți, începând cu mine ca preot al noastră paroh, această veste groaznică a căzut peste noi toți ca un trăznet. Pentru că, iată, cu toate că pentru mintea omenească nu este niciodată de înțeles acest lucru, cum în viața aceasta poate să se prăpădească oameni tineri, oameni cu minți, oameni buni, încercând cumva să tragem la răspundere pe Dumnezeu pentru faptele acestea. Este foarte greu și pentru mine să vorbesc, pentru că atâta timp când l-am cunoscut eu pe suraj, l-am văzut un băiat plin de viață, totdeauna respectos, totdeauna bun, totdeauna ajutător și săritor. Totdeauna a încercat să facă ce mai bun pentru familia lui, pentru soția lui, pentru copiii lui, pentru părinții lui. Dar iată că Dumnezeu rânduiește pentru fiecare viață un timp în parte. Chiar acum pe drum mă întreba cineva de ce părinte așa de tânăr. De multe ori mi-am pus și eu întrebarea aceasta și într-un târziu de la un Sfânt Părinte al nostru am găsit și un răspuns. Întreba cineva că de ce totdeauna mor copii tineri sau oameni tineri. De ce Dumnezeu rânduiește acest lucru? Și a zis așa Părintele, omul când intră într-o grădină frumoasă, unde sunt înflorite toate florile pământului, alege și culege și rupe pe cea mai frumoasă și cea mai tânără.
Niciodată omul nu ia floarea veștedă, floarea urât mirositoare, ci totdeauna alege să-și ia cea mai frumoasă floare, cea mai curată floare, cea mai frumos mirositoare floare. N-aș vrea prea mult să vă întristez și mai mult, pentru că și pentru mine este foarte greu să vorbesc acest lucru. Însă trebuie să aveți nădejdea că și să păstrați în sufletele noastre așa cum l-au cunoscut cu toții păsurași. Un băiat vesel, un băiat cu minte, ascultător, muncitor și săritor totdeauna. Drept dovadă și astăzi câtă lume l-a petrecut în această grea zi de încercare pentru noi toți. Pentru mine, ca preot parog, nu pot decât să spun că mi este foarte greu și îmi pare foarte rău. Și am primit cu tristețe și cu durere acest lucru. Și vreau să vă întăresc pe dumneavoastră, familia, în primul rând, să înțelegeți că acolo sus de unde este ne va primi și ne va vedea în fiecare zi. Pentru soție, pentru copii și pentru frați și pentru părinți se va ruga de acolo din cerul și vă va purta de grijă în fiecare zi. Însă și dumneavoastră, mai mult de astăzi, aveți datoria sfântă să-L purtați în sufletele noastre așa cum l-a știut și să-L prețuiți și mai mult. Iar atunci când vă veți apropia de biserică și veți veni la biserică, să aprindeți o lumânare și pentru sufletul surași. Mulți dintre noi gândesc că au timp la bătrânețe să vină la biserică, să vadă calea către Dumnezeu, să vadă rugăciunea. Iată, dragii mei, astăzi avem cu durere în fața noastră un exemplu prin care nu se știe niciodată pentru noi câte zile ne-a rânduit Dumnezeu. De aceea vă îndemn pe toți. Întăriți-vă în rugăciune. Apropiați-vă de Sfânta Biserică. Credeți cu putere în Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este Cel care poate și ajută să trecem peste toate. Știu cu adevărat că nu este durere mai mare decât să duci copilul la groapă. Însă cu toții ne vom ruga de azi înainte și eu, ca preot al noastră și familia și toți care l-au cunoscut, ca Dumnezeu să-L rânduiască acolo unde drepții să-L odinească. Dumnezeu să-L odinească, Dumnezeu să-L ierte, iar dumneavoastră să vă dorească sănătate, să trăiți și să rămâneți. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne milește, Doamne milește, Doamne milește, Preacucenice Părinte, binecuvintează! Cel ce a înviat din morți, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, cu puterea cinstește viață făcătoarei cruci, ale Sfinților și lăudaților apostoli, ale purtătorilor părinții ai noștri, ale Sfântului și dreptului Lazar, cel înviat din morți a patra zi, și ale tuturor Sfinților săi, sufletul robului său, suraș, cel mutat de la noi, negrijit, nespovedit, fără lumânare, în corturile drepților să-l așeze. Amin. Lui Avram să-l odihnească. Amin. Cu drepții să-l numere. Amin. Iar pe noi să ne miluiască ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Iar acum, dragii mei, vă rog să strângeți gândurile ușor. Le dați pe lângă coșugul tantii Lenuța, care va folosi la cămâiere. Iar dumneavoastră, familia de la stânga la dreapta, o să păstrați când vom merge afară, dacă vreți să faceți salutarea, ca să puteți să facem acest lucru. Eu zic, cum vreți dumneavoastră, ca să puteți să-i puneți acolo un bonus și vreți dumneavoastră. Bineînțeles, desfacem de acolo, dar mai ales acum, bineînțeles. Acum treceți de cât vă luați rămas bun, mergem afară și după aceea, da? Veniți, fraților, să dăm mortului sărutarea cea mai de pe urmă. Pe partea, Mulțumim lui Dumnezeu că de aceasta a ieșit de rudenia sa și de groapă se apropie de mai bine. Dar fără gălăgie, vă rog. De cele deșarte și de trupul cel mult pătimitor. Unde sunt acum rudele și fără gălăgie. Căci iată ne despărțim, să ne rugăm ca Domnul să-i facă o dignă. Ce despărțire este, o fraților! Ce tângâne, ce plângere în ceasul de acum! Deci veniți să sărutăm pe cel ce puțin mai înainte a fost cu noi, că se dă gropii cu pământ, se acoperă întuneric, se sărușurește cu morții, se groapă. Toate rudele și prietenii acum când ne despărțim, să ne rugăm ca Domnul să-i facă o dignă. Acum toată mărirea cea înșelătoare și a deșteptului vieții se desface, pentru că sufletul a părăsit localul său, vasul s-a spart, lutul s-a făcut negru, fără glas, fără simțire, mort, nemișcat, pe care, petrecându-l la groapă, să ne rugăm Domnului să-i dea o dignă în veci. Ce este viața noastră? Cu adevărat floare și abur și rouă de dimineață.
Veniți să vedem la unii morminte unde este frumusețea trupului, unde sunt tinerețele, unde sunt ochii și chipul trupului, toate s-au vetelit ca iarba, toate au pierit. Veniți deci să cădem la Hristos cu lacrimi. Mare plâns și tâmpuire, mari suspiri și nevoie este despărțirea sufletului. Atunci apare iadul și piezarea pentru viața cea trecătoare care este umbră, fără ființă, vinte înșelăciune, care se arată ca o nălucă chip al vieții pe pământ. Să fugim departe de tot păcatul lumesc ca să moștenim pe cele cerești. Dai ciumidinean în prima aprilie. Da? N-aș putea de-aia. Ai 5 ciumidinean. Dacă au sărutat, lăsați că au trecut. Au trecut, au terminat. Au trecut. O să dăm geamul acolo la mormânt, mai lăsăm. La mormânt, da, mai rămân, da? Îl sărută mai bine. Să fie gropaie. Să fie gropaie. Hai, Gheva. Încet. Încet. Mâinile să nu cumva să vă loviți mâinile. Ajutați-vă și mai ajutați și mâna. Acum puteți să băgați mâna. Cine? Băgați mâna și să bată un pic. Acum puteți să băgați mâna. Lasă-mă. Li s-a opera fața aia de Ilie. Fără măle, mă! Câte în partea asta? Hop, hop, asta-mă jos! Gata, leg câte doi câtar. Bă, da, asta nu trebuie să lăsăm, o să dăm pe ăsta afară. Hai acolo, bă! Ilie! Ilie! Naca! Câte dui, vezi? Leg câte dui! Ilie, o iei acolo peste mormânți. Uite, mă, luați toți! Nu mai băgați și omul aici. Ușor, Robert, era pe da, famei. Bine cu Cristo, bine! Dă la cotară. Să nu mai spate, mă! Cătile ai inventat. Hai să ai inventat. Și luați voi cu capul. Lasă jos, așa, și hai dați pe cap. Hai în față. Dați-i mai încolo. Nu, ușor. Nu, la Ilie. Nu e bine, pune la loc. Nu, dă-te mai încolo cu tot cu pat. Dați-vă pe margine ușor de pat. Opre. Ascultați-mă puțin. Luțule, vasul pe pat. Nu ghici. Nu vă grăbiți, vă rog. Ascultați-mă 2 secunde și după aceea vă las pe noastră, da? Ascultați-mă 2 secunde. Terminăm slujba, Ilie. Atenție, Ilie, ascultă puțin la părinte. Lăsați-mă să terminăm slujba cu rânduiala, după aceea dăm capacul jos. Vă luați statul, îi puneți bani, îl sărutați cum trebuiește. Stăm 5 minute, punem capacul, măcar îl coborâm în rânduiala, da? Vă rog frumos.
Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne și auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru odihna sufletului Adunul Dumnezeu, suraj, negrijine, spovedit fără lumânare. Nu. Preiertarea păcatelor sale spre viața de veci. Amin. Încă ne rugăm, Doamne, odihnește-ți pe Adunul Tău, suraj, și iartă-te greșeala cea de voie și a fără de voie, că Tu ești Dumnezeul nostru și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și purea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește. Dumnezeul Duhulor și a dat trupul care a călcat moartea și pe diavol ai surpat cederii viață în tale. Însuși, Doamne, odihnește și Sfântul al Dumnezeu suraj și negrijine spovedit fără lumânare. În loc luminat, în locul verdanțelor de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală a săvârșită cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă Dumnezeu să-L ierte. Dumnezeu să-L ierte. Dumnezeu care să fie viu să nu greșească, mai cu sigur să-L păcat. Adică tot este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Doamne miluiește. Ești învierea și viața și odihna a dormitului robului Tău, suraj Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Familia. Haideți încoace. Secretare, vină cu a. Surorile, Silvie, vină cu a. Într-o fericită adormire, veșnică o Doamne, a dormitul robului Tău, suraj și negrijine, spovedit fără lumânare, și fă lui Doamne veșnică pomenire. Veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lui pomenire, Și fă lui Doamne veșnică pomenire. veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lui pomenire, Până lui neam și neam va se va face, și fă lui Doamne veșnică pomenire. veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lui pomenire. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, prea cucenice Părinte bine cuvintează. Doamne, este Hristoasă cu Dumnezeu, odihnește, Doamne, și iartă fără vădou suraj, că Tu ești Dumnezeul nostru și Ție slavă, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. A vrei vin acolo? Dă-mi coace. Pentru Dumnezeu a dormit suraj, negrijine, spovedit fără lumânare, spărcarea păcatelor sale spre viață. Dumnezeu să le Dumnezeu să odihnească. Bun, acum să vedem viața, să vedem poliva, să vedem altă femeie. Dați capacul ușor jos. Ușor. Ei, stai așa, să fim vechi cu Iisus și mai curățiți cu amul și Luați capacul. Familia, să vină familia să-și a rămas bun de la el, pentru că în biserică a fost capacul pus. Asta nu te pe frunte sau unde credeți dumneavoastră. Dar fără să vă îngrămădiți, aveți grijă la groapă. Băi, dă-o pe jumate, bă. Jumate, bă, jumate. Da, de jumate, jumate. Să nu loviți în cap! Poate să dea drumul să cânte. Vezi să nu o lăsa jos. Tanti Renuța, ia să te rog, Tanti Renuța, Tanti Renuța! Ia statul, vino cu aia statul. Luați florele că le puneți pe aceea pe sățul. Mea secretare, treci matale și treci la băiatul matale. Leve codul. La locurile mormânt. Dați-vă așa un pic, Aici cu porții! Dar durele, să nu umble nimeni la picioare. Dați-vă jos după mormântul ăla de acolo, vă rog frumos. Domnule, dați-vă jos după mormântul ăla de acolo.
Mai rău e. Lăsați-l acolo, oricum mai pot să dic. Lasă că eu acolo cu la testul. Dați-mă nu mai trage. Nu mai trage netul așa. Da, capac. Da, capacul ăla, dincolo, verdire. Da, frumos. Băi, copii, dați-vă jos pe pământul ăsta. Ce v-ați făcut pe recuiat? Că pe recuiat v-am făcut ea, pe vrei. Lăsați-i Le pare spământ. Ia-mă prosopul de la gură. Ia-mă prosopul. Dă-l tot acolo. Gata. Gata. Mai și pe hai, puneți-vă pe telefon să uitați la altceva, doamna, nu stă să se uite la... Nu pomâne! Nu mai trage patul! Trage patul! Hai, mergi! N-auzule! Dă-i drumul cu el acolo așa, cu băiatul ăla! El lasă încet! Sfatul ridic odată! Sfatul odată! Doi, trei... Ia plana! Hai, sus! Ia plana! Hai, lăsați încet! Ușor.
Vă rog frumos, dați-o puțin mai în spate. Nu e pune tot? Nu rămâne acolo? Da. Te pune și masă. Tu me supene tu. Trăiește groapa aceasta până a doua venire a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Hai să vine. Terminat, aveți dreptate. Vreau să grăbiți. Leu la mea. Dumnezeu să-L odinească, Dumnezeu să-L ierte. Pentru iubiția mea, Sfinților Părinților. Ce pară coacă pe loc pară. Elie. Bun, Eli. Elie. Hai să vine, adu. Dați-mi lăsați-vă. Gata, adu-ne-le cu pământul ăsta. Gata-mă cu pământul, gata. De ce stai aici? Bă, ascunde-mă cu pământul. Gata.